La Mănăstirea Ciuflea din municipiul Chișinău a avut loc un serviciu divin cu prilejul aniversării a 15 ani de slujire arhierească a preasfințitului Anatolie, episcop de Cahul și Comrat. La eveniment au participat mitropolitul Chișinăului și întregii Moldove Vladimir, arhiepiscopul de Tiraspol și Dubăsari Sava, arhiepiscop din Ucraina și Rusia. Bine ați venit, Vladimir Omagea. Înalt preasfințitul mitropolit Vladimir a oficiat Sfânta și Dumnezeiască liturghie în Catedrala Așezământului Monahal. La Popas aniversar, preasfințitul episcop Anatolie a fost decorat cu o aleasă distincție patriarhală, dar și cu ordinul metropolitan în semn de prețuire a muncii sârguincioase depuse de preasfinția sa pe ogorul Domnului. Ваше Преосвященство, сердечно поздравляю вас со знаменательной датой в вашей жизни, 15-летием архиерейской хиротонии. Во внимание к ревностному служению и в связи с отмечаемой датой полагаю справедливым удостоить вас ордена святителя Иннокентия, митрополита Московского второй степени. С любовью о Господе, Кирилл, Patriarh Moscovski и всея Руси. Semănăm preasfințitul Anatolie o panaghie jubileară, 200 de ani de la înființare episcopiei de Chișinău și Hotin. Dorim preasfințitul Anatolie mulți ani slujire bisericii noastre ortodoxe din Moldova. Dumnezeu să-l întărească într-un mulți și fericiți ani. Cu ocazia jubileului, preasfințitul Anatolie a primit felicitări din partea enoriașilor fețelor bisericești administrației locale. Мы очень хорошо и дружно вместе с владыкой Анатолием работаем. За последние годы около 3 миллионов лей было вложено только со стороны органов власти автономии в восстановление, реконструкцию, строительство православных храмов автономии. Мне сегодня очень приятно поздравить и поблагодарить вас, потому что действительно у нас в Камрате сегодня единство и церкви, и власти. Мы очень хорошо совместно работаем. И сегодня я хочу поздравить нашего дорогого владыку от всех наших горожан, прихожан. Мы совместно уже сделали общий проект, построили церковную школу. Aducem cele mai frumoase și calde felicitări preasfințitul Anatolie, care cu adevărat ne-a slujit și ne slujește 15 ani de zile să face misiunea sa în partea Sudului și dorim ca, într-adevăr, să mai slujească măcar în 45 de ani, să ne folosească, să ne îndrumeze pe calea cea adevărată. Dumnezeu să-l întărească într-un mult și fericit ani. La data de 11 septembrie 1998, arhimandritul mitrofor Anatolie a fost ales episcop de Cahul și Căușeni în Catedrala Sfânta Treime a Mănăstirii Sfântul Daniel din Moscova. A fost hirotonit la 12 septembrie 1998 în treapta de episcop în aceeași catedrală de către Patriarhul Alexei al II-lea al Moscovei. Până la hirotonisire, timp de 23 de ani, a slujit ca preot paroh la Biserica Sfântul Arhanghel Mihail din satul Abaclia, raionul Basarabeasca. Înalt preasfințitul Anatolie, cu numele de naștere Gheorghe Botnar, s-a născut la 3 mai 1950 în satul Pitușca, raionul Călăraș.